zdrobească sub semnul crucii tale toate puterile cele potrivnice. Amin. Să se zdrobească sub semnul crucii tale toate puterile cele potrivnice. Amin. Dumnezeu Andrei, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Uite ce ușor mare are. Pe ce te-a dat Sfântul Duh. Amin. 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 Prin ungerea cu Sfântul Mir, la copil sau la credincios care se boteze, se dăruiește darul cunoașterii. În Hristos v-ați îmbrăcat, Aleluia, căci în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați pace tuturor și Duhului Tău, Domnul este lumina mea și Mântuitorul meu, de cine mă voi teme? Domnul este a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Ce ați spus? Pentru ce se întâmplă? Pe cine la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți, vă fie viața numai lumină, ca în lumină să dăinuiți, pentru credință și mântuire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Traducit în castellano, pe castellano nu ai. Podemos que cumpleaños feliz o felicidades, pero en realidad, pues en el mundo castellano no se usa estas palabras tanto como usamos nosotros. Así que cuando escucháis alguna tele tal y escucháis que canta algún romano que mulți ani trăiască, significa muchos años de vida. Muchos años de vida para el niño, para los padrinos, para los padres y para toda la gente que hoy estuvieron en el día de hoy en esta iglesia rezando para que Dios haga su trabajo en el corazón de esta persona. Când am făcut nu în fața preotului, mâine mergeți în altă parte, dar în fața lui Dumnezeu. Dacă uităm de biserică, uităm de Hristos, copiilor în ziua de mâine, cum să ne învățăm? Față ce legi? Vă dați seama, Biblia ne spune despre cele 10 porunci. Să ai Domnul Dumnezeul tău, să nu furi, să nu prea curvești. Dar la copii trebuie să înveți. Să înveți ceva să fie persoane. Trăim într-o societate care totul este relativ. Cândva era, căsătoria era între un bărbat și o femeie. Era simplu.